Here we are for a piece of peace, European Twisted Tongues. Challenge accepted. Let's start. Hrvatska, Riba je rib, grizere, pajo je grizere. Mogorosag, Šarma, begre, grbe, begre. Slovensko, Postata, postatin, postata, România, Bucurete cum s-a bucurat bucuroaia de bucuria lui Bucurel, care s-a întors bucuros de la București. Avem un îndemn. Fiecare cuvânt rostit, un pas spre înțelegere. Fiecare dialect, o punte între culturi. Să ascultăm cu respect, să învățăm unii de la alții, în armonie să construim un viitor mai bun. Pacea nu se naște din uniformitate, ci din bogăția diversității ce ne înconjoară. Să ne lăsăm purtați de sunetele limbilor și să celebrăm frumusețea diversității noastre. Împreună Suntem bine!